Atenție, dacă strângem la acest clip 10 like-uri, văd eu ce fac, dar măcar să strângem 10 like-uri. Salut! Astăzi vorbim despre Max și altele. Max, dacă te uiți la acest clip, ești foarte tare și continuă. Păi, hai să intrăm în pâine. 1. Vorbește cu un limbaj adecvat în toate videoclipurile, ceea ce m-a făcut pe mine personal să mă abonez la el. 2. Nu se ia de nimeni dacă nu are dovezi sau argumente bine structurate. 3. A început cu un laptop care îi mergea Minecraft-ul de-abia în 60 de frame-uri, frame per second, și acum a dat un update cu unii 7, deci nice. Și acum trebuie să zic ce îl dezavantajează pe Max. Asta e meseria mea. 1. Are prea mare încredere în oameni. Asta s-a întâmplat și în cazul lui Hikeman, Haidukman Scamatore sau Om Sus. 2. Pierde mult timp aranjându-și părul în videoclipuri, ceea ce mă deranjează pe mine câteodată. Cam atât a fost și acum să facem salutul. Salutul îi revine lui Drop the Gel, please. Aveți canalul în descriere dacă sunteți interesați de Survival Games. Este prima dată când las link-ul în descriere pentru că, nu știu, dacă voi aveți canale de acum o să vi le las în descriere celor care le fac salut. Hai, v-am pupat, ceau!